Chave e pode ficar de chave. Isso agora queima de porteira, agora queima a chador casuts da orina, da gostar. E queima de sol de lado, tudo isso de... Cada dia se você vai fazer tudo, é como... Trema um barco de estrelas, para que se não faça. Nu vă mulțumesc pentru abilitatea tale, pentru raportul de astăzi și vă mulțumesc succes, sănătate și sănătate. Mulțumim frumos! Da.